ultimile noutăți de la casino sunt pe toate nivelele. Hai să vedem întâi aici ce s-a întâmplat în cele 3 camere în care au fost scoase inițial acele grinzi secundare metalice care erau corodate și acum s-a găsit soluția cea mai bună, este să nu se mai pună înapoi aceste grinzi metalice, bineînțeles noi, ci totul să se armeze și să fie un planșeu de beton. De ce? Pentru că vechea metodă era așa, erau grinzile acelea două ale lui Saligny, vorbesc de camera aceasta, antecamera barului, și peste ele erau acele grinzi metalice secundare, dimensiuni mai mici. Dar între aceste grinzi erau bolțișoare de cărămidă. Deci tot planșeul acesta era pe aceste bolțișoare de cărămidă, metodă care astăzi nu se mai face. Ar putea să fie făcută, dar nu mai corespund normelor de astăzi ale noastre. Și atunci s-a luat această hotărâre, s-au făcut, pe lângă grinzele lui Saligny care au rămas pe loc, s-au mai făcut câteva grinzi din beton armat, s-au făcut și câteva cămășiri ale pereților de la subsol și acestea toate au fost ca o șaibă armate, s-a turnat beton și este ceea ce vedem aici, betonul armat, și asta o să reziste și 200 de ani, nu e o problemă. Deci, în afară că s-a înlocuit tot ce era corodat și stricat, s-a făcut această metodă care este și de consolidare. Și această problemă o să o vedem și aici și în sala barului. Deci ne aflăm în sala fostului restaurant, unde se lucrează pe mai multe fronturi. Deci golurile de tâmplărie dinspre mare se decopertează, se scoate tot ce era beton la partea superioară, pentru că inițial aceste ferestre și aceste uși erau dreptunghiulare. S-au schimbat, nu știu din ce motiv, în timpul socialismului, dar noi vrem să revenim la forma inițială din 1910. Deci aici vedeți că sunt peste tot echipe de muncitori care cu picamărul scot acest beton la partea superioară. Se vede, suntem la partea cazinoului dinspre comandamentul marinei și uitați-vă puțin că s-a decopertat 25 de centimetri, astea toate au fost o umplutură și s-a făcut o pardoseală după aceea și asta toată a turnat pe un planșeu foarte subțire. În momentul de față au venit experții de rezistență și în urma analizării acestui planșeu se dă soluție. Dacă se va supraarma sau dat jos și se face un planșeu nou. O să vedem. Și după cum vedeți, toate spațiile care acum sunt goale, aici era plin de ziduri neportante, și deci acestea s-au scos și au rămas pereții inițiali. Și vedeți ce frumos sunt zidurile de piatră inițială. Sunt extraordinare. Deci merită să rămână așa aparente. Iar sus, vedeți, astea sunt grinzi secundare și cu bolțișoarele astea de cărămidă. Astea erau planșeele vechi înainte. Deci la zidurile astea de piatră, singura reparație care se face este la rosturi. Deci rosturile dintre fiecare piatră așezată pe orizontal și pe vertical s-au curățat pe o distanță de între 2 și 5 cm și toate sunt acoperite acum cu un mortar special care să reziste și 200-300 de ani. Suntem la etaj, în holul principal din fața sălii de spectacole și aici a trebuit văzut ceva inedit, și anume realizarea unor ornamente, și se văd aici,
care, bineînțeles, sunt ornamente pentru fațadele exterioare. Și vedeți, unele, acelea două sunt vechi și acestea sunt noi. Deci, astea sunt similare cu acestelalte, că sunt mai mici, uitați-vă. Iar astea sunt unele mai mari. Toate acestea sunt făcute din beton și o să se prindă, bine, beton care este slab armat și o să se prindă de fațade și cu elemente metalice, dar și cu fibră de sticlă. Acestea sunt ornamente noi. De la baza aceea orizontală încoace sunt puse ornamente noi, tot așa făcute din beton. S-a dat mulaj după cele vechi, s-au corectat unde era cazul și s-au montat la locul lor. V-am zis că trebuie ancorate cu fibră de sticlă. Acestea sunt ancorele de fibră de sticlă care se bagă în niște goluri care să fie cam o treime din grosimea zidului exterior, iar ele la capăt, unde e ornamentul, ele o să fie, cum să spun, toate tuflite, puse orizontal pe ornament și pormul acoperit cu un mortar special. Deci astea sunt ancorele. Astea poți să dai cu ciocanul, cu ferăstrăul, nu poți să le mai tai. Deci e o fibră de sticlă specială, substanțele care se pun la ornamente iară sunt speciale și țin greutăți foarte mari.